tuturor și bine v-am găsit cu un nou episod din GTA Vice City și haideți să-i dăm drumul la misiune. Deci, stați un pic să dau sonorul mai încet. Stați, perfect. Zic eu că e perfect, dar nu știu. Ne suim în panorama asta, în turbo flash-ca asta și mergem la Iancu. Stați așa. Și mergem la Avram Iancu să vedem ce ne-a zis ăsta să facem. Pam, pam, ai de capul meu. Mă. Bă, frate. Mă, driftul, mă, nici ei din Formula 1 nu fac așa, mă, ce știți voi. Futu-te, nasc o lopată de prost. Ce ești? Copii retardel. Vrei să mă răzbun pe doamna măta? Bă, tu ești prost, mă? Vai de capul meu. De când a venit Ana, nu mai poți. Bă, ce dracu vreau. Ia. Une Derechiu îi Avram Iancu poliția, what the fuck? Bă, dă-te dracu. Lasă-te de meserie, n-ai mașină, de morți. Bă, dar unde e Avram? Bă! Hai, Iancule! Unde ești, bă? Fui, mă. Bă, dă-te dracu. Ce vrea, mă, polițaiul ăla? Vrea să-i dau muie lui mică sa? Dă-te dracu. Uite, mă. Bă. Nu mă adică o să la. Hai, mă, ce? Bă. Da. Prostia doare. Bă. Ce te... O că-mi bam. Ăla au trecut pe misiune. Crosa de oțel. Da. Domnule Avery Kennington, știi că nu te suport și de asta zic Avram Iancu. Da. Vezi să nu mă uit eu la cinematicul tău. Dă-mă Dacia. Că te sparg. Bă, la unde îi poliția, mă, că... Șefer fugea, mă. What the fuck? Ce dracu, mă? Stai. Bă, unde, mă, bă. Vezi, că... Ui, mă, ce... Bă. Stai, iau pe aici. Da. Bă, băiatul. Tinjit. De retardel. De... Pam. Bă. Știi că te-ai luat de mama? Ba, te-ai luat, gata. Deci. Ce? Bă, care o zis, mă? Să-mi asezi, bine. Bă, tu ești gay, mă? Bă. Ești gay? Te-ai dracu. E gay, amărât. Gayule care ești gay. Pedofilule care ești pedofil. Du-te în ceaca mea. Ia. Anarhie. What the fuck? Ia. Bă. Ținta e la terenul de golf, bucurându-ne de un joc, fi sigur că va fi ultimul pentru el. Bă, asta o să fac, mă. Bă, ce? Une s-a dus domnul Dick. Vreau să fac cunoștință cu el și să îi bag în gură un ocioc. Bă, bai copilul poți fer. Une îi luneta morții, mătii. Țin că ai luneta aici, că de nu, așa, mă. Și îl luăm. Bă, te mai joci mult acolo? Da. Ok, că aici închei și noi episodul.
Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, știți ce ai de făcut, ca în orice episod. Să nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un share, un coment și un subscribe și ne vedem data viitoare. Ok? Bye!